Salutare lume, eu sunt Sara și astăzi o să facem un episod de Angry Birds 2. Iar acum intru. Ok. După cum puteți vedea, m-am mai jucat puțin. Dar nu știu de ce am de instrucțiuni. Da, fit, claim. Super, încă 100. Și încă 300. Ce bine. Super, super șmecher. Ok, hai să merg aici, la frighet. Hai să leg una. Ok, mă rog. Da, nu contează. Iar acum o să aleg la 1, 2, 3. Nu știu ce asta, sincer, nu am idee. Super. U, 125. Ok, give up. O să pierd ce am câștigat. Și am crezut că dacă iau aia o să primesc chiar aia. Adică că dacă iau acel omuleț o să primesc. Dar era o farsă. Știam că ar putea fi acolo din cauza că era 3, 2, 1, era 2, 1, nu știu, să-mi ziceți voi în comentarii. De cum era, știam că ar trebui, că acum e rândul la al patrulea. Da, mă rog. 100! Super! Bine, hai să-i dau play. Aici e bunicul. Eu l-am mai... Stați să vă arăt. Eu l-am înfruntat, dar nu arată. L-am înfruntat la level 5. L-am înfruntat pe celălalt. L-am înfruntat pe ăla mai tânăr. Iar acum îl înfrâng pe acest boșorog. Bine. Nu, pentru că sunt 2 levele, mai întâi o să încep cu asta. Hai de la bază. Cel mai bine de la bază să iau. De fiecare dată de la bază se începe. Că dacă iei de la bază, s-a dus totul. Că baza susține totul. Baza susține totul. Iar apoi, desigur că dacă ai distrus baza, trece și... Da, mă rog. V-ați prins voi. Deci noi trebuie pur și simplu să distrugem ăla. Simplu. Mai întâi vom distruge... Uite ce se teme. Vom distruge asta ca să cadă peste el. Și e normal că va cădea și el. Va fi aruncat și bam! Dintr-o singură lovitură am distrus totul. Sai ce? Cum nu l-am distrus? Mă rog. Ce te teme acum? Că ai văzut că te pot distruge, gata, te temi. Mai bine ai plecat jos odată cu... Și uite așa l-am distrus și pe porcușor. Pentru că scrie acolo forma sau ceva de genul, mai pe scurt.
yeah! O să leg pe aceasta. Putem să aleg 9000 de alea. Don. Bine, na. Unul a scăpat, dar asta nu contează. Important e că i-am distrus pe ăia doi care precedenți. Să vezi. Super! Mulțumesc! Ce bine, ce bine! Da, acum nu vreau. Ce trebuie numai decât? Și unde arunc? Arunc deasupra sau unde? Pot să arunc oriunde, că oricum nimerește. Da, e super, nu pot să zic nimic. Alo? Strike, ok. Bine. Pentru că acesta este mai greu, dărâmă și mai mult. E ce v-am zis. Da, și așa am câștigat și aceasta. Și am făcut și un new high score. Acum iau fulgi de zadă. Bine. Da, ok. Uite așa. Și ce să fac acum? Bine, arunc. M-am prins, îngheață totul și ori cade, ori eu dărâm mai... se dărâmă mai... M-am prins. Ok. Sincer vorbind, mă enervează că rămâne doar unul. Extra card, serios. Bine, o să-i dărâm cu prietenul meu. Uite așa, chiar dacă nu am dărâmat totul, l-am dărâmat toți oamenii ăia sau ce erau. Yes! Iar am 3 stele. La toate am 3 stele. Bine, mai am nevoie încă de 9 stele. Ce aici? Da. Ce este aici? Nu vreau să mă uit la o reclamă ca să-l câștig. Ok.
Da? Ce mai e la Hot Shop? Chiar nu am chef de nimic. Dar dacă este pe gratis, nu pot refuza. 20? Nu, mersi. Dar totuși, asta este de bine. Nu, mersi, mai bine. Dar eu nu vreau să vă iau. Uh, 75. $240. Bine, hai că le iau ceva de aici, poate. Sau de aici. Nu știu, parcă le-aș lua ceva de aici. Nu sunt prea scumpe aici. Dar aici cât e tot 100? Dar la rale sigur 500, Doamne. Zici că e o avere. Dar aici nu e nimic frumos. Numai dacă să merg la Doie, cât de cât ceva este pe acolo. Frumos ceva este. Ceva este. Da. Cuiva i-am dat. Lui asta versus asta. Asta e mai frumoasă, dacă sincer. Și hai să mă uit mai încolo. Poate mai este ceva, chiar dacă am cumpărat. Altceva mai frumos nu văd pe aici. Aici e Halloween. Oh, magazine. Eu să iau de asta. Ce amuzant e. Ok. Bine. Iar acum să trecem la următorul nivel. Bine, ok. Hai să mai batem câțiva mob de ăștia sau cum s-or numi ei. Da, mi-amintesc, nu-ți face griji. Pot să-i bat și cu prietena mea. Nu, apare, nu pot. O să-i bat cu cel mai bun prieten al meu. De ce? Mai bine îl dădeam deodată. E tot ce-mi trebuie. El e tot ce-mi trebuie. Probabil că nu e chiar tot ce-mi trebuie. Bine, dar dacă lovesc cam pe aici la bază, aș putea să le fac cam pe toate și una pe alta să se dărâme. Aparent nu. Trebuie să mai încerc o dată. Data asta știu ce să fac. Nu vreau. Dar știu că am pierdut o inimă. Da, în viața asta mai și greșești. Mai ales la jocuri. Da, știu cum să le folosesc.
Iar acum știu ce să folosesc din prima. Nu. Ok. Serios. Dacă știam asta... Nici măcar nu-l mai trimiteam. Dar acum măcar am 2 de alea. Și am o pasăre și un... nu știu cum să zic. Și mai pe scurt am o pasăre. Dacă lovesc tot aici unde am lovit și data trecută, s-ar putea să le stric pe ambele cum le-am stricat. Și am lovit la bază și toate au căzut. Da, dar din păcate nu toate. Adică am în vedere unele, adică cele de acolo nu s-au stricat. Oh, nu! Nici măcar nu s-au atins. Uf, uitați, eu pe ăsta și pe ăsta l-am bătut și acum mai este pe ăsta. Ok. Cred că o să folosesc astea. Yes. Dar nu acum. Pentru că am mai încercat și data trecută și nu s-a primit, după cum ați văzut și voi. Dar de data asta s-ar putea primi, că aș putea să lovesc fix aici. Da, dar oricum. Am pierdut una și s-a întors înapoi. Aparent. Bine, mergem înainte. Acum știu ce am de făcut. O să încerc să-l dau primul pe ăsta. Să văd, poate face și el ceva. Nu știu. Le-a dărâmat pe 2! Le-a spart baloanele. Iar acum îl dau pe ăsta. Nu s-a primit nimic. Mersi, dar nu o să am nevoie. Am nevoie doar de pasărea asta care să lovească direct unde nu a lovit. O să vă dau eu. Rățuștele mele o să vă moare. Și am câștigat cu mai multe încercări, dar măcar am 3 stele. Ok. Și acum și cred că a mai rămas doar să trecem la următorul nivel și să terminăm mapa asta ca să trecem la mapa în care vom avea și noua cheie. Iar nu uitați să dați un like, share, subscribe, să scrieți în comentarii ce vreți voi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!